așteptării și așa este un miros care te duce undeva pe câmpie, ți amintește de copilărie. Ai dreptate. No, rămânem pe drumul, de fapt, a parfumurilor. Considerată parfumul amintirilor și al romanticilor, cu un miros pătrunzător plăcut și o nuanță proaspătă de mentă și lămâie. Lavanda sau levânțică este una dintre cele mai solicitate plante în parfumerie. De ceva timp, pe Valea Trei-Stieni din raionul Nisporeni, acest miros a pus stăpânire. Toate datorită unui tânăr care a plantat în apropiere peste 2 hectare de levânțică. Originară din ținuturile mediteraneene, lavanda și-a făcut rapid loc în bucătăria și trus medical a moldovenilor. După mai multe tentative de a-și lăsa o afacere, Nicu a înțeles că anume această plantă îi va aduce satisfacție, va oferi culoare și miros ideilor sale. Lavanda, nu știu, mi-a părut cea mai interesantă din toate culturile agricole. Aici nu necesită mult timp, e doar în perioada când înflorește. Este o săptămână, maxim 2, când trebuie să fie aici să lucrezi, adică să faci toate lucrările. În restul ai timp liber. În cei 2 ani de când îngrijește plantația, a învățat toate secretele culturii de lavandă, dar și ce trebuia să facă pentru ca aceasta să aducă roadă înfloritoare. Plantarea se face de obicei, se face toamna sau primăvara, dar se recomandă mai bine toamna, pentru că primăvara dacă o pui și plouă, poate să nu se prindă. Eu am avut așa problemă și am udat-o. Cu asta am rezolvat. Plantația îi bucură pe săteni nu doar prin frumusețea ei. Aici și-au găsit loc de muncă mai mulți localnici care îmbină utilul cu plăcutul, culegând florile parfumate. Nu e așa de greu lucru. E soare, e asta, albinele ne cunosc de-amă. Avem vreo 2 zile de când aici dăm. Și unde ați mai lucrat? Da, am lucrat la curechi, la lavandă, la toate florile. E bine, că avem unde lucra. A noastră fac stupi aici. Noi ne cunosc că suntem lucrătoare la lavandă. Lavanda uscată își păstrează bine mirosul o perioadă îndelungată. După recoltare, aceasta este întinsă într-un strat subțire la umbră, în încăperi curate și bine aerisite. Tânărul nu se limitează la comercializarea florilor neprelucrate. De curând a procurat utilaje necesare pentru obținerea uleiului și apei de levânțică. În plin sezon estival am mers să vedem drumul parcurs de un fir de levânțică, de la floare albăstruie la un ulei 100% natural produs în Moldova. Mai multe ne spun colegele noastre, Valentina și Ileanca. Bună dimineața, fetelor! Bună dimineața de pe Valea Trei-Stieni, mai exact acolo unde levânțica este la ea acasă. Astăzi suntem lângă Nicu Ulinici, un tânăr de 24 de ani care a pus pe roate o afacere cu totul deosebită și îndrăzneață. Bună dimineața, Nicu! Bună dimineața! Suntem lângă o instalație care va produce ulei și apă de levânțică. Da, exact. Ai tu gânduri mari cu apa asta de levânțică, va fi prima pe piață. Da, va fi prima. Bun. A câta zi funcționează instalația? A 3 zi suntem. Și cât durează tot procesul ăsta? Pentru că bănuiesc că durează ceva vreme să se încălzească măcar toate cazanele astea. Da, procesul durează în jur de 2 ore jumătate până ce extragem tot uleiul. Bun, pe scurt, ce avem în primul cazan, în al doilea și în al treilea? Acesta este cazanul de aburi. Aici arde focul, facem aburi și acolo de acum se prelucrează lavanda cu aburi. Așa, haideți să ne apropiem un pic spre lavandă. Atent, Ioane, ești din regulă. Aici, peste tot în jur, este levânțică. Dacă ați putea să vedeți, deci este un miros nemaipomenit. Așa, bun. Aici se depozitează toată lavanda. Acesta este rectificatorul. Aici încape în jur la 300 de kilograme de floare și el se prelucrează cu aburi, tot asta, de jos. Vin aburii și sus de condensatul cu ulei se duce în răcitor. În răcitor. De acolo obținem aici, în sticluțe frumos. Hai să facem cu fața spre cameră. Este răcitorul unde se răcește toți vaporii și după ce se răcesc, ei curg aici în florentină. În florentină se separă uleiul și apa de lavandă. Aici este un borcanaș unde vedem când uleiul este gata, când
Deci o întreagă teorie și un întreg proces. Noi acum suntem la jumătatea procesului. Da. Mai avem de așteptat. Mai avem de așteptat în jur de jumătate de oră. Jumătate de oră, perfect. În jumătate de oră va reveni Leanca cu dumneavoastră să vă arate procesul final, dar și un buchet de levănțică special, așa că rămâneți cu deșteptarea să vedeți mai multe detalii. Bine, mulțumim tare mult!